Un incendiu pornit la vegetația uscată în zona localităților Dolgene-Ghighera, alimentat de vântul puternic, a făcut prăpăd seara trecută în satul Zăval, unde 12 gospodării au fost afectate. Pe lângă case și anexe au ars păsări, porci, zeci de tone de cereale și lemne de foc, electrocasnice, utilaje agricole și autovehicule dezmembrate. Mai multe persoane intoxicate au ajuns la spital. Pompierii dolgeni au fost ajutați de salvatorii din județul Olt în lupta cu flăcările. În după-amiaza zilei de 8/10/2023, prin intermediul ZNAU 112, ISU Oltenia Dolj a fost anunțat de izbucnirea unui incendiu de vegetație uscată pe raza localităților Gângeva, Comoșteni, Ghighera, Zăval. Imediat au fost alertate autoritățile locale, în special serviciile voluntare din acele localități, care s-au deplasat la fața locului, ajungând și constatând situația de la locul intervenției, au solicitat imediat sprijin. La fața locului s-a deplasat și garda de intervenție Bechet cu 2 autospeciale, în raionul căruia se află acele localități, ajungând la fața locului și datorită condițiilor meteo nefavorabile, vânt puternic, am încercat să suplimentăm forțe care au fost trimise de la secția de pompieri Segarcea, secția de pompieri Băilești, detașamentul 1 Craiova, detașamentul 2 Craiova, iar în sprijin au fost și 2 autospeciale de la detașamentul de pompieri Caracal. În urma incendiului au ars aproximativ 400 de hectare de vegetație uscată, 12 gospodării au fost afectate astfel, 4 acoperișuri de locuințe, 11 anexe gospodărești, 18 tone de cereale, 11 tone de lemne de foc, 5 porci, 50 de păsări, utilaje și autovehicule dezmembrate în diferite stadii. Cauza incendiului fiind foc deschis în spații deschise. În urma incendiului sau pe timpul intervenției, 5 persoane au suferit intoxicații cu monoxid de carbon, iar pentru a evita orice eveniment nedorit, 4 dintre acestea au fost trimise la Spitalul Dăbuleni, iar una dintre acestea pentru mai multe investigații la Spitalul Municipal Craiova. Înțeleg că vântul a bătut atât de puternic încât flăcările s-au extins cu repeziciune. Înțeleg că o gospodărie a ars în totalitate. Da, și este datorită, cum am precizat, condițiilor meteo de vânt puternic. Incendiul se manifesta la vegetația uscată, i s-a schimbat direcția, iar acesta a început să vină către locuințe. Doamne ferește! Cel mai probabil că, așa cum se procedează din bătrâni, cineva a incendiat miriștea, vegetația uscată, să pregătească terenul pentru alte lucrări. Ce pot să vă mai spun? Că prin intermediul dumneavoastră, de fiecare dată și la oricare incendiu de acest fel, am venit și cu precizări și cu câteva sfaturi pentru cetățeni. Dar văd că pe o parte, pe o ureche intră, pe cealaltă le recomandăm, în special când vremea este nefavorabilă și în special de vânt puternic, să evităm pe cât posibil să nu dăm foc la miriștii, vegetație uscată, la reziduri menajere care le strângem în gospodările proprii, să facem curățenia, pentru că nu știm niciodată cum intensitatea vântului îți schimbă direcția sau se poate accentua. Și din cauza aceasta putem ajunge la ce s-a ajuns în seara trecută. Incendiul de proporții de la Zăval a fost lichidat la miezul nopții trecute. Pompierii fac din nou apel la cetățeni să nu mai pună foc la vegetația uscată, mai ales atunci când vântul bate cu putere.